îmbinăm experiența cu tinerețea. Nu ducem în Parlamentul României și în viitoarea guvernare tineri care nu știu să conducă, care n-au condus în viața lor nimic, ci ducem tineri care au experiență. Ducem tineri care știu ce înseamnă respectul față de semenul său. Ducem oameni care își pot asuma responsabilitatea pentru viitoarea guvernare, pentru viitorul Parlament. Votați Sorin Iacoban! Candidez pentru Camera Deputaților. Știu pentru ce mă duc acolo. Pentru tineri, pentru studenți, pentru familiile tinere și pentru ca să ne creștem decent copiii. Am speranța că noi, tinerii din Partidul Social Democrat, suntem generația solidarității. Așa că noi, membrii echipei PSD plus PC, mergem să guvernăm țara solidar și responsabil. Victorie!